neamul mai surpat și viață lumii tale, însuți, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului tău, Iustin, arhimandritul Părintele nostru. În loc luminat, în locul verdeasă, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală a săvârșit El cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i lui. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească. Numai Tu singur ești fără de păcat, dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm!